Salut și bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi ne vom juca Brawl cu albumul de pe Bando 4. Ziua 2 în care încerc să fac o bază 1000 de trofee. Bă, ce se întâmplă? Dacă nu mă bagă. Bă, vere. Și partea a treia în care cer din nou să înceapă Brawl să mă bagi. Gata, easy. Da, nimic bun. Și nimic bun. Apropo, mult noroc cu iubitele. Știu că foarte mult să aveți iubite. Eu n-am, dar mai bine vrea să fără iubite. Deci noi mergem, ne riscăm ca să fim pe bază 1000 de trofei. Bă, și mai tare. Că nu se vede zi. Nici nu o să stau să-ți desenez. Eu m-am cunoscut cu pac, am alergat după un cer. Acum uită-te, bro, la noi definiția la lejer. Frate, frate, n-ai cum să oscilezi. Nu e parte în parte, n-ai cum să ne stresezi. Că mulți vorbesc și tot se aude, nu-i problem de jec. Că am fost mereu curat și s-a văzut care-s băieți. M-am plâns felul ăla. Da. Ok, nu stres, we got our own luck, all this money we blessed. Ok, dăm change și unul Chanel, I get it all right. Ok, ce vrei, trăiește cu noi sau rămâi îngropat. Ok, too late. A fost doar pe mine asta. Cold nights in a bando, s-a meritat, doar s-a făcut loc. Da. Mai perfect să tine vin dacă aș avea cum. Paurele astea să termine. Mamă. Bro. Sau nu mai bine dezactivăm asta. Dacă aș putea să-și ultima mea zi, că poate ne vom întâlni în ziua în care voi muri. Ce nu mă rămân. Bă, hai să jucăm un pic cu Willow. Rupe locul. Bă, mă ia așa că Bando 4 e prea tare. Bă, dacă nu l-ai ascultat odată, ești cel mai prost băiat, bă. Locul. Cea mai faină e ăsta, Subwoofer. Nu pot să dea cu Subwoofer-ul. Știi ce zic, dăm bombele ca zic. A fost vreodată cazul să stăm morți pe lângă mix. Și am plecat de acasă să arătăm ce înseamnă business. Și în ciuda tuturor nu există să ne oprim prin. S-a și zis, s-a și făcut, s-a dormit și s-a băut. Dar un singur lucru clar, nu mai pot să fiu sătul. Plec de pe scenă și dispar, că aud un zvon de mult. Că în seara asta bem cum o făceam la început. Bă, dar nici nu l-am mult. Ăsta foi bun. Nu, era mult.
aia. Cu să jucăm. Cu cine era? Charlie. Jucam cu el. Ceva asta. Nu ascultăm Band 4. Sper să te auzim. Bă, din păcate pe TikTok nu mai pot să fac, nu pot să fac live. E mort. Sper să te aud din nou. Doar vocea ta rămâne închisă într-un vocal pe telefon. Por și son. Să apar la mine vise atunci când mă pun să dorm. Am încercat să dau de tine aproape că am trimis fax. Mă simt în impas, caut să lipești ce-a mai rămas. Iar minutele se scurg indiferent cât dau pe ceas. Ca într-o scenă dintr-un film când se țipă fără glas. Fiindcă ești farmec, ești magie fără nicio poțiune. Dacă-i loc de vizitat, tu ești a 8-a minune. Ești lumina reflectoarelor ca într-o emisiune. Sper să te aud din nou, aștept telefonul să sune. Sper să te aud din nou. Good. Că tu vindești toate. Fără tine n-am sens și sufletul meu zace. Doar tu mi-aduci pace. Ești scoasă din tablou. Da. Trebuie să rămâi aproape. Chiar și când plângi un farmec, ai lacrimi de mătase. Câte zile negre mi le-ai făcut aurii. Ești singura care-mi poate face din noapte zi. Dar cum să nu te sun, vreau să te aud măcar un pic. Și când vorbesc cu tine simt că trăiesc un infinit. Chiar nu vreau să pleci, vreau numai să stai. Că poate un episod ăsta luăm și pe Global. Că eu vreau numai să te simt, să te aud și să vorbim, să bem seara într-un pahar de vin. Sper să te aud din nou. Am dau cu autoimă. Vă dați seama. Fără tine n-am sens și sufletul meu zace. Doar tu mi-aduci pace. Ești scoasă din tablou. Faci lase pe alte arte. Trebuie să-mi rămâi aproape. Chiar și când plângi un farmec, ai lacrimi de mătase. Moartă. Dragoste, răspunsul, întrebare la mine. Tu face fată ca tine, când de cartier. Femei ca tine mai rare, că după avere. Noi doi mai de România, ca muzica lui Cercel. Dacă dragoste răspunsul, întrebare la inel. Ce faci o fată ca tine, cu băiat de cartier. 1983. Global, să vină la mine. Easy. 7-7, brawler, bă! Ăsta e. Abia să fac copii de brawler ca să... Încerci, o scoate cumva la capăt, se joacă la leg. Nu vrei să risc eu, e ok. Tu nu mai să fii aici dacă cumva o pierd. Cam am ascultat, vremea-mi derulează în cap. Că sunt putre de bogat și mă trezesc cu tine în pat. Două acorduri aceeași cheie, facem armonie clar. Ca muzica lui Cercel, suntem de lungă durată. Dragoste, răspunsul, întrebare la inel. Ce face fată ca tine, băiatul ca tine. Femei ca tine mai rare. Averi,
cercel, că pun cu bărăine, ce facă ca tine, când băia de cartier, băga mea și pula de te întrecă cu aia, să-ți fu morți cu pinul mărții. Stăm deconectați, nu ne place gălăgia, ne iubim așa cum suntem, chiar dacă vine chiria. Banii au povestea lor, cu tine vorbim de alt. Peștele de aur, ce dacă e plină balta. Ne-am cunoscut aici, astea nu-s povești din Malta. De unde Cupidon, dacă e la mine săgeat. Bă, mie nu-mi place foarte mult baza, adică nu-mi place tablorul, dar îmi pare skin-ul ăsta mult pe el. Aceleași cuvinte, cea mai ieftină vrăjeală. Suntem diferiți, am zis-o din prima seară. Nu vreau strânțe lângă mine, vreau o femeie loială. Bă, să-mi bag pula măta, să o iau pe măta și să-i bag pula pe pizză. Dacă dragostea e răspunsul, întrebare la inel. Ce faci o fată ca tine, cu un băiat de cartier? Femei ca tine mai rare, aleargă după averi. Noi doi mari de România, ca muzica lui Cercel. Mort. I see the sunshine, ce viață de boieri. All these problems we gon' be fine, că înainte eram rebeli. Cause it's a wonderful, wonderful life. Wonderful life. Cause it's a wonderful, wonderful life. And it's a wonderful. Că lansă într-o parcare, dacă dragostea dispare, tare, și lăsa cu care și multe parcare goale. Ana fola, pătuculan. Bine, o! Dar și pentru vecina care ne bate în tavan, cu frații de afară ce vin în vacanță în țară. Sunt bani un an de zile pe care sparg într-o seară. Unde sunt românii mei, sunt la mare macureală. Oriunde merge în lume, noi dăm startul la vrăjeală. Shine, ce viață de boie. Am venit, că înainte eram rebeli. Dacă nu m-au zis mâine și poi mâine, dacă nu m-au zis poi mâine, înseamnă că sunt așa ceva și văd cu o fată la date. Dar ce văd mai voi să văd ca artist, bro? Deci ăsta și-a turnat un coniac, că viața le împarte fix ca în ipotecat. Ai muncit o viață sau ai plecat la fură, important e că ești bine, nu uita de unde ai plecat. Ești cu noi în seara asta, e totul asigurat. Aprind un joint, mai torn un vin, nimeni nu vrea să plece, toți vor să mai stea puțin. Ori la broțap, așa trăim, nici n-a venit salariu că deja îl cheltuim. I see the sunshine, ce viață de boieri. Be fine. Când eram rebeli. Good. N-aș mai bine acum spre mine. Pa. Mort! Hey, guys.
Guys, toată lumea m-a întrebat ce-i cu jackpotul lui Vlad. Și sincer, e prea șmecher. Are 4 vibe-uri: mini, minor, major și grand. Gen, o surpriză mică, dar dulce, la grand. Adică, wow! Ce-i tare e că participă peste 1500 de jocuri. Da, o grămadă. Iar efectiv fiecare rotire contează, pentru că toate au șanse egale de câștig. Așa că dați click pe banner și bucurați-vă de jackpotul lui Vlad. Vlad Casino. Toată distracția într-un singur loc.